Bună seara și bine te-am găsit la un nou video din proiectul De ce iubim produsele Calivita. Eu sunt Renata Petre și ajut oamenii să adopte principii cât mai sănătoase în viețile lor, dar și să-și construiască o activitate online pe acest principiu. Riduri, mici imperfecțiuni, celulită, știai că producția de colagen și acid hialuronic scade treptat după vârsta de 30 de ani? Colagenul este cea mai răspândită proteină din corpul uman și se găsește în oase, mușchi, piele, tendoane și nu numai. Colagenul este substanța care ține corpul unit, iar Glamap răspunde nevoilor tale. Am pregătit o prezentare. Produsul premium din video de astăzi, Glamap, este un complex de înfrumusețare cu colagen de tip 1 și 3, acid hialuronic și antioxidanți naturale. Glamapul este un produs de îngrijire a pielii sub formă de pulbere cu gust natural de portocale, care conține 10 grame de colagen hidrolizat, motiv pentru care și este atât de special. Colagenul hidrolizat este absorbit mult mai repede în corp decât colagenul din sursele animale. Deci, va fi mult mai eficient și vei vedea rezultatele mai rapid. Acest colagen hidrolizat, alături de acidul hialuronic, extractul de rodi, coenzima Q10 și vitamina E, acționează de la interior pentru a da strălucire și elasticitate pielii la exterior. Ingredientele sale active reduc profunzimea ridurilor, îmbunătățesc hidratarea și flexibilitatea pielii, ameliorează inflamația și protejează celulele de efectele negative ale radicalilor liberi, ca de exemplu radiațiile UV. Și acum să vedem 5 beneficii de reținut pentru Glamap. În primul rând, compoziția care este unică. Cantitatea mare de colagen hidrolizat, 10 grame, acțiunea complexă asupra pielii, de la tenul acneic la estomparea ridurilor fine, efectul regenerator asupra imperfecțiunilor, forma de prezentare a produsului care permite o asimilare mare de ingrediente active de către organism și, cel mai important, nu conține coloranți, conservanți, zahăr sau alte elemente modificate genetic. Glamapul reprezintă un flacon de 500 de grame, o măsură cam 17 grame, împreună cu 250 de mililitri de apă sau lapte vegetal, cu ce vă cade mai bine. Numărul de doze la acest produs este de 29, iar prețul de card de membru Calivita este de 310 lei. La comandarea oricărui produs Calivita va veni însoțit de un prospect detaliat. Dacă nu ai card de membru Calivita, poți crea unul urmând linkul de mai jos. După înregistrare, poți cumpăra orice produs cu o reducere de 25%. Pe mine mă găsești pe social media cu numele de Renata Petre, partener Calivita. Eu îți mulțumesc mult că m-ai ascultat și că ți-ai dedicat timp. Până data viitoare, shine on!